seara, sunt Natalia Cheptenea. Aici vorbește Moldova. În acest platou aducem oameni și istorii care fac să vorbească o țară întreagă. Eu când am ajuns, eu am simțit asta. Eu am simțit pe pielea mea că n-am niciun drept, niciun drept la cuvânt și niciun drept la discuție și niciun drept. Anume astfel, Eugen Terenti din Chișinău își descrie experiența trăită în Portugalia. Tânărul de 29 de ani a pornit să câștige bani, dar, ajuns pe tărâmul străin, a rămas și fără drepturile pe care le are orice om. Nu aveam mâncare, nu aveam bani, nu aveam nimic, nu aveam... Internetul, presa și chiar panourile publicitare abundă în anunțuri cu oferte atractive de muncă în străinătate. Angajatorii le promit moldovenilor salarii mari, trai confortabil și muncă în condiții decente. Doar că unele dintre aceste promisiuni sunt o capcană. Ajungi departe de casă, oamenii descoperă o altă realitate. Pașapoartele le sunt reținute, muncesc din greu, iar traiul le este mai rău decât la animale. Încă nu avea să mă vândă. Asta nu e posibil. Asta e începutul a robiei. Povestea lui Eugen Terenti, tânărul care a plecat de acasă în căutarea unei vieți mai bune, dar spune că a ajuns sclav în Portugalia. Astăzi, în ediție. Fratele lui Eugen Terenti, Ronin, va intra acum în platoul nostru. Anume, el a fost cel care a bătut toate clopotele atunci când a aflat ce se întâmplă fratelui său mai mic, rătăcit la mii de kilometri de casă. Haideți să-l întâmpinăm. Ronin, te rog să ne povestești cum, în primul rând, fratele tău a decis să meargă să muncească în Portugalia. El s-a trezit în situația în care probabil foarte multă lume în țara asta s-a prins, deci el are un credit și a luat niște tehnică, deci nu mai intru în detalii. S-a împrumutat de la companii de microfinanțare sau de la bancă? De la companiile astea mici și probabil toată lumea știe cum e acolo, deci scrie o cifră mică, pe urmă îți dai seama că de fapt nu e atât de mică și îți deja durează treaba asta foarte mult timp. Și la un moment dat s-a gândit el în mintea lui să meargă undeva, deci să încerce cumva să meargă pe sezon, pentru că el are biometricul. Să întoarcă creditele. Da, deci s-a gândit în mintea lui, zic, o să meargă pe un sezon, 3 luni acolo, o să adune suma necesară, o să plătească respectiv ăsta credit și după asta... El s-a consultat cu voi, eu mă refer la familie. El m-a întrebat, cu tine, m-a întrebat pe mine, știi, e destul de mare, uite, eu nu am fost... L-ai susținut una cu această idee? Nu, eu în primul rând nu prea, să zic așa, nu am o stimă aparte față de companiile de microcreditare și față de companiile care oferă ca și cum prestează lucrurile. Nu, lucru nu te întrebam de creditare, te întrebam atunci când el a decis să meargă în Portugalia. N-am vrut. Tu l-ai susținut? Să meargă. Adică n-ai eu n-am vrut să meargă. Nu, din a fost o intuiție sau ai avut alte motive? Eu, experiența de viață mi-a arătat că dacă cuvântul gratis apare de 2 ori într-un anunț, atunci este vorba de un scam. Adică e vorba de ceva, vreo minciunică la mijloc. Nu există ceva gratis. Dar era vorba de un anunț, da? El a văzut un anunț pe internet. Fratele meu s-a prins, el a citit un anunț drăguț care arăta destul de ok pe o pagină de Facebook care scria... Deci nu avea un nume. Acolo? Adică scria lucru... Scria lui, da. Scria pur și simplu lucru în Portugalia sau lucru în Portugalia, ceva de genul ăsta. Așa, era un anunț ofertant, din câte am înțeles. Era un anunț care îți oferea posibilitatea să mergi ca și cum iei țachetul, ții drumul, respectiv cazarea, drumul, mâncarea și după care tu lucrezi și întorci ca și cum cheltuia la asta, adică pe respectivul bilet, pe cazare, pe... Dar și... câți bani s-au promis? De ce salariu lunar sau săptămânal? Deci acolo era ideea de 800, mi se pare că era vorba de 800 de euro în mână, pe care ar fi luat deja ca și cum cu toate respectivele cheltuieli, știi? Din aceste 800 din prima lună, ca și cum i-ar fi oprit pentru bilet, respectiv cazare, ce mai e pe acolo, și în rest și-ar fi luat deja... 800 de euro. Ăștia... Deci din 800 de euro trebuiau să-i rețină banii pentru drum, pentru cazare, pentru mâncare, da? Uh-huh. Și cu câți bani ar fi trebuit să rămână într-un final? După o lună 200 de muncă? Trebuia să dea pe drum. Deci, pe urmă, ei nu mai știu acolo, au un fel de taxă per zi, ca și cum pe cazare. Bine, cazare păi e nu, mult spus. Eu nu înțeleg, el nu a discutat. Adică, ok, eu 800 de euro pe lună, eu muncesc, dar voi îmi rețineți drumul 200 de euro, cazarea, de exemplu, 5 euro pe zi, mâncarea 10 euro pe zi și eu rămân cu atâta. A fost o înțelegere foarte clară sau ce? Cum era? El a pus 1000 de întrebări, dar știi cum se întâmplă de obicei în cazurile astea? Tu nu ai nimic, uite, tu te-ai trezit la un moment dat că nu ai nimic. Ții cineva îți spune, hai frate cu mine până în
să zicem, Portugalia, de exemplu, da? Cazuri de genul ăsta se întâmplă Portugalia, Spania, Germania, Polonia și Rusia. Deci astea sunt țările cheie în care se întâmplă exact așa schemă. Deci hai cu mine, uite acolo, mergem, de exemplu, să zicem, în Portugalia, în cazul dat, da? Tu nu ai nimic la tine și omul ăla îți spune, tu vorbești cu el și el îți spune, nu-ți fă nicio grijă, eu te întâlnesc acolo, eu te la și la urmă o să pleci peste 3 luni și cu, să zicem, 2.000-3.000 de euro, să zicem, știi? Tu sigur că te lași prins de ideea, mă duc, e ok, prima lună să-mi oprească bani, o să-mi dea, ok, hai să zicem, biletul ăla, nu mai știu ce, dar până la urmă, oricum o să rămân cu 2.000 de euro sezonul ăsta, respectiv... te prinde, adică minciuna asta te prinde și te prinde după mine destul de ușor. Adică, dar spune-mi, te rog, a semnat un contract? Povestea era că o să ajungă acolo, adică această persoană care trebuia să-l întâmpine nu era în Moldova. Ei nu au un oficiu ca și cum oficiul la care putea să mergi. Este vorba de un intermediar care se afla în zona aia, în zona despre care vorbim, este vorba de o zonă, Beja se numește, deci o zonă din, din Portugalia. Și înțelegerea, din câte eu nu, adică eu am citit conversația lor după, deci ei sunt băieți, eu am doi frați, ei sunt băieți destul de mari, eu mă implic, doar, adică eu nu, mie nu-mi place să mă implic, eu viața lor sunt destul de mari deja. Da, până că nu chiar până într atâtea detalii, că nu sunt copii mici. Da, și la un moment dat, adică eu le-am zis, bă, eu nu prea mult vreau ca să mergi, dar uite, dacă tu te-ai hotărât sau, na, știi, că maica mea au... Deci contract cu maică-mea, dar nu. Și n-a fost. Era ideea că o să ajungă acolo și o să semneze contractul. Când au ajuns acolo, când a ajuns acolo la două noaptea, o venit să spună. Ronin, uite, o precizare. Tu știai că el pleacă în Portugalia? Sau ai aflat deja post-fapt? Eu am aflat când deja era, hotărât că pleacă. Nu, când era hotărât că pleacă, adică eu m-am văzut cu o zi, a doua zi el a urcat în autobuz. Zi-mi, te rog, tu când ai aflat despre ce îi se întâmplă lui Eugen acolo? El a avut 4 zile de drum. După care a ajuns acolo, cred că a 5-a zi de când s-a dus, așa, ceva de genul ăsta, el a fugit de acolo și mi-a sunat de acolo, era așa un pic speriat și mi-a zis că nu poate să-și întoarcă pașaportul, că șoferul i-a luat pașaportul ca să vină intermediarul ăsta să dea bani pentru bilet ca să-și întoarcă pașaportul, ăsta a venit, a zis că o să aducă banii mâine. Și de aici se începe acest mâine, pe urmă tu nu-ți mai vezi pașaport. E o poveste, adică aici e o schemă care ea funcționează din 2000, funcționează când l-ai tot auzit? Așa, știi? Când l-ai auzit, el primul sunat, gând, spun, ce ai început să faci? Eu m-am gândit în primul lucru, adică eu n-am vrut să intru în panică deodată, știi? În primul rând el e băiat sănătos, matur, adică m-am gândit că ok, hai să lucrezi, am zis, Jenia, hai găsește posibilitatea să lucrezi acolo măcar o săptămână, fă ăștia 200 de euro, ori du-te la cetățeanul celălalt și spune că la urmă ori mi-ți achit eu drumul, sui în autobuz, lasă-ți tăie pașaportul și eu îți dau banii ăștia de drum înapoi și am încheiat situația asta, știi? Și pe care am început să mă gândesc, ok, stai, în timpul ăsta mă gândeam, poate știu pe cineva prin zonă sau prin Portugalia, mă gândeam cumva să-i fac legătură cu cineva, știi, ca să-l, cumva mai repede să-l întorc. Deci, am toată certitudinea că poliția, ăștia din Alexandria, unul din deal de acolo, deci toată lumea știe ce se întâmplă. Adică nu ni se pare, noi trăim în iluzia, în bula noastră, că nu știe nimeni. Toată lumea foarte bine, eu am auzit între timp. Eu nu eram în povestea asta. Când m-am introdus în trânsa, eu am auzit niște istorii, Natalia, cu mine până azi mă scutură. Eu nu mai vorbesc de chestia asta și mă scutură. Am auzit povești, frate meu, că a scăpat foarte ușor. Adică asta e un caz foarte reușit, hai zic, frumos. Dar acolo sunt noroc. Lucruri... Alți oameni nu au noroc. Wow. Vreau să te mai întreb, foarte oameni, dure, doar înainte de a continua. Este adevărat că și mama voastră se afla și ea acolo și trăia exact aceeași experiență? Da, maică-mea a ajuns... Diferența, știi cum s-a vreau întâmplat? Vreau să te întreb doar dacă este adevărat. Da, e adevărat și maică-mea l-a sunat pe dânsul să oprească. Și era cam în același timp, în aceleași zile. Maică-mea a fost un pic povestea cu dânsa, era să iasă mult mai tristă dacă România la care ea lucra n-au înțeles repejor că ar fi bine mai bine să-i dea înapoi pașaportul și să o lasă să ducă în voie ei, știi? O vom auzi și pe mama ta în această seară, dar acum să-l ascultăm pe Eugen. Vă reamintesc. Astăzi aflăm povestea lui Eugen Terenti, de 29 de ani, din Chișinău. Tânărul se plânge că ar fi ajuns traficat în Portugalia, fiind ademenit de un anunț promițător pe internet. Ce a trăit la mii de kilometri de casă și cum a reușit să se întoarcă în țară, aflăm de la el. Eugen, te așteptăm în platou. Bună seara! Bună seara, Eugen! Bine ai venit la noi! Bună seara, bună seara! Bună seara! Mă tăniți, scoate-o să crești. Nu. Important să mă auzi bine, asta contează. Da, eu cu aud tot, auzi. Aud pe toți.
Sper că nu ai muzică în nu ele. Am nimic, nu am nimic, am inimă. Am inimă puternică. Ok, suflet. Ești un personaj colorat și ești drag așa cum ești. Hai să vorbim despre această experiență pe care ai trăit-o în Portugalia. Da. Anterior, fratele tău ne-a povestit că de fapt ai plecat pentru că avea aici niște credite. Suma era mare? Nu, suma nu era mare. Nu era mare. În primul rând nu era mare suma. Într-a doilea rând eu mi-am dorit să văd alte, nu știu, m-am dus să văd altă, poate altă lume, poate să ies, să mai privesc. Să mai... Deci scopul era nu doar să câștigi niște bani, dar să vezi și lumea. Da, nu numai scopul ăsta a fost ca eu să-mi fac bani pentru să achit datoria. Am vrut să mai privesc, să mai văd, să vizitez o lume, o țară, poate ceva acolo. Așa face multă lume, la fel ca și tine. Da, dar zi-mi, te rog, din câte știu, ai mai avut o încercare să pleci peste hotare, la fel, da? A fost o experiență în Rusia? Da, am avut experiență, dar acolo a fost perfect. Adică pentru că am fost singură. Am fost singură cu situația că mi... În Rusia. Da, da. Uite, da. Hai să... Colegii mei au pregătit un subiect despre tine. Hai să-l vedem împreună. Eugen Terenti are 29 de ani și este originar din Chișinău. În ultimii ani, tânărul povestește că a lucrat în domeniul vânzărilor online. Ca să înțelegi corect, eu 7 ani m-am ocupat cu marketing, vânzări. Dar acasă aduceam din China și vindeam. Acasă, la domiciliu. Încălțăminte, haine, blugi și restul altele. Eugen spune că este adeptul unui stil de viață nonconformist. Tatuajele și hainele colorate îl fac să se diferențieze de alții. Asta e pasiunea mea. Eu mi-am hotărât, am găsit stilul. Asta e important, am găsit stilul meu. Eugen povestește că acum câțiva ani a mai avut o tentativă de a emigra peste hotare. În anul 2016, Eugen a fost invitat de un prieten la muncă în Federația Rusă. Acolo a fost mai bine, acolo, nu, eu am muncit la Rome acolo. Tânărul recunoaște că dintotdeauna și-ar fi dorit să călătorească prin Europa, astfel oferta de muncă în Portugalia a acceptat-o cu bucurie. Pur și simplu vreau să muncesc o lună și apoi plecam mai departe, mai găseam o soluție, mai știi, da? El spune că prin această călătorie, inițial nu erau necesare taxe suplimentare, toate cheltuielile le suportau angajatorii, așa că tânărul a pornit convingător la drum spre Portugalia. Am trecut ușor. Înțelegi? Eu pe șoport și am plecat. Erați verificați? Care verificați? Nimeni nu a verificat nimic. Nimeni nu a zis nimic, nimeni nu a făcut nimic, nicio verificare, niciun contract, nu a văzut nicio viză, nimic. Atât de ușor, dar eram 30 oameni acolo. 30 de oameni erați? Da, eram când ați 30. Plecat de aici? Da, eram 30, plecasem de aici, adică... Și pe toți v-au dus în același loc? Tot într-aceeași zonă, exact acolo, da? Și de acum i-au repartizat pe toți, prin toate părțile. Aha, și acolo unde ai ajuns tu, ce era? Acolo era un grajd făcut, nu știu, așa, improvizat de însuși persoana care aducea, adică oamenii acolo, da? Adică poate el nu avea sachite, nu avea, nu știu, adică... Dar era un graj unde dormea pe saltele, eu le-am făcut poze, am făcut... Cine sunt oamenii aceștia? Sunt cetățeni din Republica Moldova, ei muncesc acolo. Deci sunt conaționalii noștri toți? Da, da, sunt toți. Și așa trăiesc Da, acolo trăiesc condiții? Așa, că cum vedeți, în halul ăsta trăiesc acolo. Este îngrozitor. Dar ce era în jur? Acolo era o fermă, mă scuzați, dar era, da, un fel de fermă, dar nu erau animale, adică trăiau oameni. Spune-mi, te rog, de aici... Ce ți s-a promis, foarte clar? Mi s-a promis, adică, că o chirie foarte frumoasă, adică nu atât de frumoasă, adică ca baie, duș, adică tot poze, cum au fost... Deci condiții decente, da, condiții de foarte decente au fost făcute acolo, condiții care aveau, poate plecai și poate mai stăteai pentru așa condiții ar fi de dorit, nu știu, toți oamenii se abat la faptul ăsta că condițiile sunt cam poze. Cât trebuiau să vă ia pentru 200 pentru de euro, 200 de euro ar fi trebuit ca noi să achităm 200 de euro. Asta pentru ce? Pentru plecare. Pentru drum? Da, pentru plecare. Asigurarea 150 ne-a costat de aici, începând de aici. Așa. Și cazarea, mâncarea sau întreținerea voastră acolo? Un mesaj a fost scris, că mâncarea se hrănește de 2 ori în zi. De 2 ori în zi. Ei trebuie să vă hrănească. Da, ei trebuie să ne hrănească. Din banii lor sau trebuie să vă... Da, ei pe banii lor, adică trebuia să ne...
și transport gratuit de genul ăsta. Păi ai zis că pentru transport trebuie să vă ia 200 de euro. Nu, nu, pentru distanța, că la muncă. Deci nu munceați chiar acolo, nu, trebuie să vă ducă undeva, nu, era, și să vă aducă. Să înțelegeți, era unde era casa, da, de exemplu, adică distanța 3 km, 4 până la muncă. A. Dar știți cum transport trebuie, că pe jos nu poți să ajungi până deci acolo. Deci transportul până la locul, da, de muncă, la locul și de muncă și înapoi. Da. Asta gratuit, adică... Spune-mi, te rog, când ai văzut, când ai intrat și ai văzut condițiile, ai încercat să vorbești cu oamenii ăștia? Mă scuzați, dar eu n-am dorit să vorbesc cu ei. Eu n-aveam, știți cum, eu aveam plăcerea să vorbesc cu ei, dar erau foarte serviți în timpul ăsta, da? Eram foarte serviți, foarte, foarte serviți. Tu vorbești serviți de oamenii care se aflau, da, acolo. Da, care ați văzut în poze, erau foarte serviți și erau două fete care n-am reușit să le pozez, că ele au intrat în altă, ca să înțelegi corect, în altă cușcă de câine. Așa pot să spun mai corect. Pentru că era cablu tras și era la geam, era fier, metal, ușă cu gratie, adică... Și ele tot erau servite, dar n-am reușit să le fac poze. N-am reușit, pentru că eu atât de repede am făcut poze. Pentru că eu nu vreau să vorbesc cu nimeni, pentru că el putea să mă spună la patron, da, la persoana care m-a dus. Deci tu, ca să înțeleg eu, gen, tu numai cum ai ajuns, tu ai înțeles că nu rămâi nicio zi acolo. Eu am simțit că n-aș dori să rămân chiar deloc acolo. Poți afară de poze să ne descrii, te rog, condițiile, cum era baie, mă scuzați, era... Era un duș distrus, da? O chiuvetă tot distrusă, o mizerie de nedescrisă. Adică, apropo, am făcut... noi am ajuns la orele 3. Eu am ajuns la orele 3. Am făcut un duș cu mobilul, am pus lumină, da? Că era noaptea. Chiuveta tot era distrus, nu era igienă, nu era nimic. Oamenii serviți, era o mizerie, era chiar ca în grajd, adică chiar ca... Nu știu cum să vă spun, chiar o mizerie de nedescris, adică eu nu pot să înțeleg. Unde te-ai culcat să dormi? Eu am dormit pe un pat, acolo era un pat mare, am stat, m-am odihnit 2-3 ore aproximativ, până la orele 6, după care m-am trezit, am făcut încet, încet poze. Pentru că persoanele care erau acolo putea să apeleze băiatul care ne-a dus și să fugă după mine, adică... Dar eu și nu de ce să fugi? Da, deci chiar în dimineața, da, aceea, da, ai de chiar ce în să dimineața fugi? Aceea... Am, dar spune-mi, te rog, Eugen, dar de ce ți era frică să nu te vadă, să nu te purească? Puteau ceilalți să te oprească, da, să-ți facă, da, ceva? Nu, nu să mă oprească, dar să vină băiatul să mă oprească cu alți băieți. Adică a fost așa o... Te-au amenințat ei cumva că nu ești liber să pleci când vrei? Nu ești liber să pleci când dorești. De unde ai înțeles tu asta? Pentru ți-au spus-o ei? Simțit. Eu chiar stătând acolo, eu asta am simțit, când tu nu ești liber să pleci unde vrei. Nu ești pașaportul, nu-l avea. Da, dar când ai înțeles că ți s-a luat pașaportul? El a luat ca șăgaș, vreau să vă spun, el a luat ca șăgaș pentru faptul că trebuia să achite. Dar problema că el nu întors înapoi banii, nu întors pașapoartele înapoi nici la băiatul ăsta, din cauza că băiatul ăsta nu avea bani să achite. Și el asta a înțeles, deși, în momentul deși dat. V-a promis, da, ți-a promis de aici de acasă, da, că el, da, îți achită drumul, el, inițial, el, pe urmă s-a descoperit că, da, el nu mai are bani să-ți, da, achite. Da. Și șoferul ți-a luat pașaportul. Și mi-a luat șoferul pașaportul în care, într-un sens oarecare, trebuia să apeleze alt patron, prin pașaportul meu să-l dea la alt patron, ca alt patron să mă ia, să muncesc la el pentru robie. Colegii mei au reușit să discute cu cel care a fost responsabil de angajarea lui Eugen Terenti în Portugalia. Ce spune această persoană și cum explică tot ce i s-a întâmplat lui Eugen, veți afla în curând. Acum, Eugen, întrebarea este cum ai plecat și dacă le-ai cerut totuși niște explicații, ce înseamnă asta? Documentul este, pașaportul este proprietatea ta, da? Nimeni nu are voie să-ți ia. Eu i-am explicat. Ai încercat să le ceri? Da, eu le-am explicat. Tu ai luat pașaportul, am vorbit cu băiatul, l-am întrebat, l-am rugat, uite, te rog frumos, tu ai luat pașaportul. El mi-a explicat mie așa, mă voi apropia luni. Luni? Luni, că era duminică seara, și au zis că luni o să apropie. Și eu, conștient, duminica la orele 2-3, toată duminica să stau în grajdul acela să-mi aștept luni pașaportul, când eu știu că luni el nu va fi pașaport acolo. Tu erai convins, da, că nu, eram conștient de ce se întâmplă și eu foarte atent, eu sunt foarte detaliu, la orice detaliu eu sunt foarte atent. Eu nici în detaliu nu scap, nici, deci, în detaliu. Deci intuiția îți spunea că mai bine nici nu le ceri socoteala, pentru, da, că... Da, nici nu cer nimic, nici periculoși. Nu cer nimic, pentru că dacă cer ceva, adică el caută motive. Pentru? Caută motive pentru că
Ei, uite, trebuie să facem contractul, trebuie să facem aceea și prin faptul ăsta, de acolo, de unde, de la fața locului unde eu am ajuns, de acolo începi să te vândă la alți patroni. De unde știi? Ai înțeles asta în doar o noapte? Eu am înțeles foarte bine când am ajuns la fața locului. Am înțeles tot ce se întâmplă acolo. Eu am înțeles că... Eu am lucrat o săptămână la alt... Eu am muncit la alt patron o săptămână. Tot cu moldoveni. Da, tot cu cetățenii din Republica Moldova. Așa? Dar vreau să vă spun sincer că cetățenii noștri n-au niciun drept acolo. N-au niciun drept. Ei ajung ca la, mă scuzați de expresie, ca la prostituție acolo. Pe ei țin cu 200 de euro în fiecare lună ca să le achite în fiecare lună, că i-au de primit câte 1000 de euro, de a lor le țin în fiecare lună câte 200 ca ne trec. Hai să vedem ce ne-ai povestit despre evadarea ta. Atenție la ecran. Tot în mintea ta se întâmplă cum să fugi de acolo. Unde să te duci? Pentru că tu ești din o, da, tu ești din o gradă, da? Și stradă numai. Eu am fugit înspre Beja. Înspre oraș, în jur la 30 km am mers, că n-aveam nimic, nici număr, nici internet, nici nimic, adică și aveam 100 de lei numai, 100 de lei moldovenești erau, n-aveam și doar atât. Eu n-aveam nici bani, nici, aveam o pâine care am mâncat-o 2-3 zile. Știi, era o stare așa mai, poți să n-ajungi unde acasă, poți să n-ajungi acasă, poți să rămâi acolo. Da, eram șocat. Adică eram în felul ăsta șocat. Adică eu nu eram speriat, dar eram șocat. Zi-mi, te rog, dar ai încercat să apelezi la ambasada noastră, la Lisabona, cumva, un telefon? Mă scuzați, dar eu nu. Eu mă stăream să ajung în Beja, când plecam. Mi-am făcut cunoștință cu un băiat. Un băiat, Alexandru, el pleca la alt patron. Dar direct la patron plecați, direct la patron. Și a încercat, încercat să-l contactezi, da, pe Alexandru. Da, să-l contactez pe Viber, să găsesc un Viber prin... Eu am să te opresc aici, Eugen. Hai să mai vedem un fragment din ce ne-ai povestit tu, okay. Acolo unde erai, cât pe ce să ajungi pe mâinile altor traficanți. Da, da, acolo. Atenție la ecran. Încă unul avea să mă vândă. Am mers pe lângă el, știi, și vorbea în rusă. Și apoi după care am vorbit cu el. Uite, situația așa, asta treaba, poți să mă ajut cu ceva, cu, știi? Da, poate. Și a început să apeleze, știi? Și gata, vorbea în altă limbă. De el a vorbit cu un om că să vină să mă ia. Și am fugit. Am fugit. Am fugit de el. M-am ascuns sub un tufiș, sub un gard. Ce a fost un semnal de alarmă pentru tine? Nu, că, uite, eu, nu trebuie, da, să rămân lângă această persoană. Alarma care a fost într-un moment că a vorbit într-o limbă, în portugheză, ucraineană, și a vorbit și în română. Ii, strașnic, că și era acolo, Doamne ferește, o căldură enormă, fără apă, fără mâncare, fără nimic. Cum au răcolat, așa o să continue. Deci așa alungau oamenii ca pe vite. Sărăcia și nevoia îi impune. Eu vreau să audă toți. Plecând peste hotare, cunoaștem și știm că nu ne așteaptă câinii cu colaci în coadă. Frate meu s-a prins, el a citit un anunț drăguț care arăta destul de ok pe o pagină de Facebook. Lucru în Portugalia. Ei îți achită ție drumul, respectiv cazarea, drumul, mâncarea și după care tu lucrezi și întorci ca și cum cheltuiala. De acolo, de unde, de la fața locului unde eu am ajuns, de acolo începi să te vândă la alți patroni. Eram 30, plecasem de aici, dar era un graj unde dormea pe saltele, un fel de fermă. Dar nu erau animale, adică trăiau oameni. Era la geam, era fier, metal, ușă cu gratii, adică nu ești liber să pleci când dorești. De unde ai înțeles tu asta? Ți-au spus-o asta ei? Simțit. Și ai decis să fugi? Da, deci chiar în dimineața aceea ai decis să fugi? Da, chiar în dimineața aceea. Această seară vorbim despre un tânăr din Chișinău care, din spusele lui, a fost traficat la 4.000 de kilometri de casă. Deși la plecare i-au fost promise un salariu bun, cazare în condiții decente, odată ajuns în Portugalia, moldoveanul s-a pomenit fără acte și trebuia să doarmă ca în grajd. Culmea, mama lui, care l-a convins să plece în Portugalia, era deja acolo de câteva zile și îndura aceleași greutăți.
Cum s-a descurcat ea și ce a putut face pentru Eugen aflăm imediat. Suntem în legătură directă cu Ecaterina Terente, care se află acum în Italia. Bună seara, Ecaterina, ne auziți? Bună seara! Povestiți-ne, vă rog, ce vi s-a întâmplat, de fapt? Ce ați pățit acolo? Care era experiența voastră? Doamne, și experiență! Mai scurt, eu am lucrat în mod, am fost la Israel, am venit acasă, m-am dus la lucru cu 2000 de lei. Pe urmă, internet, am găsit Portugalia, e lucru și bine și nu-i greu și... Ce trebuie să faci? Ce fel de lucru era? Era lucru la cules masline, la cules apelsine, e lucru, mai scurt, la pământ. Așa? Ei, și de lucrul ăsta nu m-am mai pierd eu, că am lucrat la pământ. Și m-am pornit acolo. Am mers noi 3 suce pe drum, 3 suce, am mers pe drum. Am ajuns acolo. Eu din start am întrebat la firmă să iau bani. Nu trebuie bani, fiindcă acolo ați de plătească și ați lucrează vă câteva zile și ați dat bani înapoi. Nu mai trebuie să umblați cu bani. Ei bine, dacă așa e treaba. Acum am ajuns acolo, când am intrat în Portugalia și aproape de satele astea, eu știu poate vreo 5 km până la satele astea, unde trăie lumea asta toată de la Moldova, ne-am oprit, acolo erau o 6-7, 8 oameni de la noi, de la Moldova, stăteau și strigau, vorbeau și chestia. Eu tot n-am înțeles și chestia. M-a suit, mi-a venit mașina noastră, pe noi ne-a luat două doamne, ne-a dus la Sătușeva și pe drum, eu întreb șofierul, știi cu lumea aceea? Și i-o dat jos de autobuz, înțelegeți șoferul, i-o dat jos de autobuz, fără pașapoarte, fără buletini, fără pașapoarte, fără nimic, i-o dat genți de jos și i-o dat jos. N-a venit omul și ăla să plătească pentru dânsul, înțelegeți? La autobuz. Așa. Și dumneavoastră, înțelegeți când ați ajuns, unde ați ajuns? Eu am ajuns la un sătuc mic, așa, nu știu, după 20 de case, acolo ne-au dus într-o casă, într-o casă, deși ai băbat cămeruți, m-au uitat acolo o mizerie strașnică și era acolo, ei, dar nu știu eu, dar eram, mă rog, acoperișul este, nici nu știem, dar nu știu să mă mai gândesc și nu știem și cu mine. A frigider strașnic, acolo un frigider micuț, îmi întreb câți oameni, sunt 17 oameni, ei mai scurt, om cu femeie pe pat, nu mai înțelegei, acolo era strașnic. E hai, eu tac nu mai țâcnică. A doilea zi ne-a dus la lucru. Nu vă închipuiți unde ne-a dus. Ne-a dus la câmpuri foarte mari de pepeni verzi, așa de mășcați. Doamne ferește, o căldură enormă, fără apă, fără mâncare, fără nimic. Strașnic, oameni acolo ca zombați, nici nu știu. Eu la prânz eram moartă, fără apă, fără mâncare, fără nimic, strașnic. Și acolo și te puneau în rând, ca la, nici nu știu cum să spun, în rând, așa, cât 50 de oameni, înainte stătea un român, de urmă, un portughez de este așa, lungau oamenii ca pe vite. Înțelegeți? Dacă eu puțin mă așezam o ceva, gata, arunca în mine, puteți să arunci în mine cu pepene verde, cu ceva, să arunci în mine, ca eu să mă așez. Înțelegeți? Acolo e strașnic. Cât ați rezistat așa, doamne Ecaterina? Eu am lucrat, fiindcă eu m-am dus la patronul și el așa a spus, dacă eu nu mă duc acasă, nu numai Portugalia și Moldova, ați găști și faceți aici, ați găști toată lumea. Și el spune că îi lucrez zilele astea și îți achizi drumul și du-te. Ia ca te duc la autobuz și du-te acasă. Peste cât timp ați plecat? Am stat o 7-8 zile, eu știu cât îți lucrez, machet cu drumul, mă. Și înapoi ați venit deja cu banii voștri. Și a venit înapoi și Roni ne-a plătit drumul înapoi. A venit la autobuz și ne-a dat băietul banii. Și-a plătit șoferul. I-a mai venit acasă. Îngrozitoare experiență. Doamna Ecaterina, din câte știu eu, acum vă aflați în Italia. E altfel? Eu sunt în Italia la lucru, da, fiindcă, să vă spun drept, doamna Italia, eu nu pot și de acolo, trebuie bani, eu vă pot. Înțeleg foarte bine. Și am venit și lucrez aici. Aici e mai bine? Sunteți în condiții mai bune, în condiții mai sigure? Da, sunt condiții mai bune, este pat, am și mâncat, oamenii sunt buni, mulțumesc, stai mulțumită.
Doamna Ecaterina, eu vă mulțumesc pentru această mărturie extrem de emoționantă, cel puțin pentru mine. Am să vă rog să rămâneți în legătură cu noi ca să puteți interveni la dorință, iar noi o să continuăm aici cu Ronin și cu Eugen. Hai să vedem ce răspuns am primit noi de la Inspectoratul General de Poliție, în subordinea căruia se află acel centru pentru combaterea traficului de ființe umane la care v-ați adresat. Atenție. Pe faptul dat a fost începută urmărirea penală în baza articolului 165 aliniatul 2 litera B de Codul Penal Trafic de Ființe Umane. În cadrul urmăririi penale au fost întreprinse acțiuni de urmărire penală în vederea stabilirii făptuitorilor, în urma cărora s-a stabilit că în comiterea infracțiunii figurează doi cetățeni ai României și un cetățean al Republicii Moldova, cu vârste cuprinse între 25 și 40 de ani. Pentru stabilirea tuturor circumstanțelor cazului dat, Centru pentru combaterea traficului de persoane, prin intermediul Direcției Cooperare Polițienească Internațională, colaborează cu organele de poliție din Portugalia, iar la moment se efectuează acțiuni de urmărire penală și măsuri speciale de investigații, orientate în vederea stabilirii și identificării tuturor victimilor, suspecților și acumulării probatoriului. Dacă va fi dovedită vinovăția persoanelor conform Codului Penal al Republicii Moldova, aceștia riscă închisoare de la 7 la 15 ani. Cum credeți? Va fi tras la răspundere? Eu cred că sau... o să fie tras la răspundere. Dar credeți filie... că totuși dar filiera însuși nu o să fie destrămată. Și cum au racolat în 98, așa o să continue. Adică... Lucrurile stau foarte greu. Nu numai în Rusia, ori în Ucraina, dar Uniunea Europeană acolo este un dezmăț total a crimei organizate. Unde și acum avem sute de victime, persoane care au nu au legătură cu rudele. Vă reamintesc că în această seară vorbim despre Eugen Terenti de 29 de ani din Chișinău, care afirmă că a fost traficat în Portugalia. El a fost ademenit de un anunț pe net, autorii căruia îi promiteau un salariu bun și condiții decente de muncă și de trai. Ajuns la o fermă, Eugen s-a pomenit fără acte, fără bani și trebuia să doarmă ca în grajd. Culmea, mama lui, Ecaterina, de 55 de ani, care l-a convins să meargă la muncă în Portugalia, era deja acolo de câteva zile și trăia același coșmar. Ulterior, Ministerul Afacerilor Externe a anunțat că autoritățile portugheze au pornit o anchetă pe acest caz. Totodată, cazul familiei Terente este cercetat și de către Centrul pentru combaterea traficului de persoane de la Chișinău. Acum a venit momentul să-l auzim pe cel care a stat în spatele anunțului promițător de angajare în Portugalia. Bărbatul se numește Dumitru Lupei și este moldovean. Iată ce povestește el despre cazul lui Eugen. Atenție! El mi-a spus din start, uite, atent că nu aveam bani să achităm drumul. Ajunge aici, noi ne clarificăm cu banii de drum. El a fost de acord cu situația dată. Tu ți-ai asumat cumva responsabilitatea pentru circulația asta lui? Păi noi, el prima persoană care se întâmplă cu chestia asta, care că nu avem bani la moment să-i achităm biletul. S-a întâmplat că ai chemat oameni, nu aveai cazare, nu aveai bani să achizi pașaportul. Cumva aici toți sunt încălcări, știi, pe care tu le-ai comis ca organizator. Deci fel de încălcări sunt din partea mea. Noi eram gata să le achităm atunci biletele. Au apărut alte persoane, au apărut înaintea lor. Au apărut noaptea și au apărut ziua. Toți banii care s-au dus persoanele și ele s-au dus. Pașaportul rămas la șofer. În ziua dată noi n-am avut banii disponibili la mână să achităm biletul pentru dânsi. Eu n-am responsabilitate cu pașaport, nu-s la mine. Dar unde sunt toți moldovenii care erau acolo? Ei au plecat. N-au mai avut și probleme să mai apară prin întrebări la poliție. Ei s-au dus. Dar uite, adică, știi, pe mine mă miră faptul, treaba asta îi deprimă pe alți oameni, e un gen în care curaj, dar alții sistemă, îți dai seama sistemă, adică, până la urmă el parte vătămat, o să fie purtat pe drumuri, vă două, trei luni și nu o să se întâmple nică. Dar acela, el cum duce, Dumitru așa vă duc mai departe, oameni fără niciun stres, fără nicio problemă, fără nicio... Un element constitutiv al infracțiunii de trafic de ființe umane, și anume la latura obiectivă, este recrutarea. Iată chestia asta, elementar, trebuie să poți fi și student la primul an la facultatea de drept, că îți dai seama din ceea ce spune. Ofertele sunt tentante. El nu a avut bani, da? Dar eu i-am spus, tot rezolvăm, tot facem. Iată aici s-a profitat de starea de neputință și de vulnerabilitatea asta materială a persoanei,
creându-i o iluzie și o ofertă de asta falsă, tentantă, foarte tentantă, că noi te ducem așa, noi îți garantăm ție, tu ai să lucrezi, adică te face să accepți oferta din start. Dar iată aici, vreau să atrag atenția la un moment, nu știu dacă poate cineva și nu e de acord, dar toate foițele astea care se împart, da? Cu lucruri pisticotare, ați observat în ce zone se împart. Nu se vedeți într-un mall, într-un restaurant, unde oamenii o duc bine mersi, da? Dar piața centrală, subterane, gările astea, gara nord, da, gara sud. Deci anume în zonele astea unde poți, unde mai preponderent sunt, da, persoane sunt din categoria asta socială, da, care trăiesc, da, la limita sărăciei. Și se împart anunțurile astea, foițele astea, unde scrie niște foiți colorate, scrie niște oferte. Și cel mai interesant, când e vorba de salariu, sumele se scriu cu cifre mari, ca să... Da. Menționeze, dar oare scuze, oare fiscul, n-ar trebui să verifice toate lucrurile astea. Și iată centrul ăsta pentru combaterea traficului de persoane. Au pornit o cauză penală când? Când deja fapta s-a consumat, când persoana a fost traficată. Dar lucrul ăsta de prevenție, elementar, să te duci să colectezi toate fițuișile astea și sunt pe numere, să vezi cine îți răspunde din partea cealaltă și să faci o verificare inopinată la fiecare persoană care... propune să te angajezi undeva pe psicotare. Să verifici cu ce se ocupă, cât de oficial, de unde ia transportul, care companie de transport o susține, ce contracte oferă, ce oferte, de unde le ia ofertele astea. Deci, lucru de prevenție nu se face. Nu se face prevenirea. Da, că corect. Poate cazul autorității statului să se implice mai activ și să stopeze vânzarea, cumpărarea propriilor cetățeni. Deci, aici, lui Eugen îi rămâne doar speranța, dar nu și certitudinea că va avea loc. Și iată, cred că e cazul ca emisiunea asta să fie auzită nu doar de urmăritori ăștia care stau și vizualizează emisiunea asta de seară de seară, dar și reprezentanții la, măcar un reprezentant din fiecare structură de stat să o audă, spun urechea și să vadă, băi, da, cazul lui Eugen e unic, dar fenomenul ia amploare și ia amploare. Noi am devenit o țară care alimentăm celelalte țări cu robi și sclavi. Da, cu părere de rău, da. Pentru că bine când persoana nimerește la un loc de muncă plătit și niște condiții umane, dar marea majoritate stau în condiții inumane, în condiții degradante, în condiții care nu, un om în secolul 21 nu ar trebui să trăiască, nu ar trebui să le accepte, dar sărăcia și nevoia îi impune să treacă chiar și peste asta. Da, corect. Având 30 de ani și plecând peste hotare și cum ai spus că ai doar 100 de lei în buzunar, asta este foarte rău pentru tine personal. Pentru că fiind peste hotare, tu nu știi ce poate să ți se întâmple. De asta ai trebuit să te asiguri măcar cu ceva bani în buzunar. Doamne ferește de un accident, Doamne ferește de altceva mai strașnic. Da, eu înțeleg, asta da, dar vreau să vă spun. Eu cu condiția că eu știam că dacă voi pleca, de exemplu, o voi face, da? Adică eu mă gândeam că oricum, dacă eu singur simt așa, orice om care o să audă, care o să vadă, el orice om știe că, ei, o să plec, o să fac și o să trimit acasă. Tu nu știi unde te duci, tu nu știi cum ajungi, dar, și fără bani în buzunar. Banii plus nu la toate. Plecând peste hotare, noi cu toții cunoaștem și știm că nu ne așteaptă câinii cu colaci în coadă. Asta e, chiar și dacă plecăm, trebuie să ne asumăm o careva responsabilitate. Da, dar nu este nicio susținere acolo, mă scuzați, dar acolo nu e nicio susținere. Mie nu mi-e frică niciodată de muncă. Eu știu la ce plec și știu că plec să muncesc, da? Dar după faptul cum a procedat băiatul ăsta, da, persoana, cum a procedat, el nu a procedat corect, dar mie nu mi-e frică de muncă. Eu niciodată, eu știu la ce plec, eu plec la muncă. Puteam pleca o lună, 3, 2, 10 ani, puteam să muncesc, nu e nicio problemă. Dar după faptul cum el a procedat, cum a ținut acolo, unde ați văzut, acolo avea să dorm 3 luni, nu avea să dorm o zi. Vreau să mulțumesc Eugen, Rani și doamna Ecaterina, pentru că ne-a adus în discuție o problematică foarte veche și foarte actuală pentru Republica Moldova și pentru cetățenii noștri. Pentru asta, toate aplauzele mele. Mulțumesc. Eu am venit pentru aceasta să mă vadă oamenii, să vadă oamenii. Aceasta să vadă oamenii ce se întâmplă. Noi am înțeles și am spus toate aplauzele, foarte bine, bravo, fără să analizez ce este de sub. Dar pe de altă parte,
Uite, a fost exact ceea ce spuneam. Problematica noastră, afară de acele probleme economice care mulți dintre cetățenii noștri au să confrunte și sunt nevoiți să ducă în calea respectivă, este că neîncredere întotdeauna creează încredere excesivă. Irresponsabilitate dă responsabilitate excesivă la cealaltă. Asta este tandeme între cele două cuvinte care eu vorbesc. Dumitru, se spele pe mâini, recunoaște că a chemat pe om, nu și-a făcut obligațiunile care a promis, pentru că asta este, eu nu știu, din punct de vedere juridic, deja e o dovadă. Dar responsabilizează nu pe Eugen, pe șofer. Probabil și șoferul va responsabiliza pe altcineva, dar pe de altă parte, este ați atins un lucru extrem de important, instituțiile care avem. Instituțiile, noi nu putem să ne uităm la ei prin neîncredere. Pentru că dacă noi ne uităm prin neîncredere, niciodată nu vom contribui la schimbarea lor. Eu nu spun că o uitați cu încredere la instituțiile statului care sunt, dar cel puțin nu o uitați nici cu neîncredere. Aveți probleme, apelați. De 100 de ori eu explic clienții care am, cazuri care am, omul Dumnezeu, du-te, fă-o cerere, lasă polițistul, lasă alte organe care sunt, ei să nu facă, să nu răspunde, dar măcar voi prin lucrul ăsta responsabilizați pe ei. Cât timp noi stăm și în mintea noastră mereu dezvoltăm neîncredere în instituțiile care trebuie să ne apere cu siguranță și nu facem nimic pentru că ei se schimbe, adică nu cerem, atunci nu ce așteptări trebuie să avem. Și încă o dată vă mulțumesc și sperăm că o să fim responsabili în viața noastră legat de orice ce se întâmplă în viața noastră, să ținem cont că suntem și noi și noi suntem responsabili și o să ducem până la capăt dacă am început un proces. Eu vreau să te întreb, tu ai reușit să-ți perfectezi un nou pașaport? Nu. Încă nu. Urmează, nu? Cred că urmează, dar nu acum. Așa. Asta înseamnă că în curând nu planifici să pleci nicăieri peste hotare. În curând eu cred că mersi mult, dar mi-a ajuns până ce. Mi-a rămas de ajuns ca să mai plec în următorii câțiva ani spre o altă comunitate să mă lupt cu alți oameni. Aici încheiem liniște și pace, vă doresc să-i aveți pe cei dragi și mereu alături. Sunt oameni diferiți.